Yeah. Yo, that's classic. Oh, yeah. Creatorul nostru ne-a făcut unii și a rezervat pentru fiecare dintre noi răspunsurile unice la această provocare care este viața. Oh, yeah. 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 Oh. Sunt puțin surd, puțin ori puțin lipsit de putere. Yeah. Iar pe deasupra mai am 2 sau 3 infirmații, dar nu-i nimic, asta nu îmi distruge speranța. Oh. Yeah. Yeah. Încearcă să înțelegi și să devii conștient de faptul că ce e bun va fi. Mulți vor urâ pe cei ce vor căpăta o viață mai bună, deși sărăcia nu îți aduce niciun motiv de bucurie și nici de dragoste. Oh, yeah. Trebuie să te implici și să te angajezi față de tine însuți. Yeah. Că nu te vei lăsa abătut din drum și că vei persevera, nu atunci când lucrurile merg ușor, și atunci când întâlnim dificultăți cu adevărat serioase, care te fac să te îndoiești de tot ce și de toate, inclusiv de tine însuți. Nefericirea legată de ceea ce nu ai înseamnă risipirea a ceea ce ai. Yeah. Yeah. Ai învățat regulile jocului. Tot ce trebuie să faci este să joci mai bine decât oricine altcineva. Gândește măreț, dar bazează-te pe micile plăceri. Viața e prea scurtă sau prea lungă pentru ca eu să îmi permit luxul de a-mi trăi atât de rău. Yeah. Yeah. Eu trăiesc, tu stai, sunt tot ce tu visezi. Atunci când tu te naști, eu nu ești un copac și o sămânță. Trebuie să crești, trebuie să ajungi la o înflorire, iar această înflorire va fi mulțumire. Mulțumirea ta nu are nimic de a face nici cu puteri, nici cu bani, dar nici cu politică. Nu are legătură decât cu tine, cu evoluția ta personală. Dimensiune succesului tău este măsurarea ta de puterea dorinței tale, de mărirea visului tău și de cum gestionezi dezamăgirile pe drumul către succesul tău, pe drumul către succesul tău. Yeah. Oh. Yeah.